Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. o ta, Iisuse, Marina, strigă cu mare glas, pe tine, mirele meu, te iubesc și pe tine, căutându-te, mă chinuiesc și împreună mă răstignesc și împreună cu tine mă îngrop cu botezul tău și pătimesc pentru tine ca să împărățesc pentru un tine și mor pentru tine ca să viez pentru tine, ci ca o jerfă fără de prihană, primește-mă pe mine, ceea ce cu dragoste mă jerfesc ție, pentru găciunile ei, ca un milostiv mântuiește sufletele noastre. Frumoasă floare crescută între sprinii dolești și împodobită cu frumuseți sufletește, având minte, cu bună înțelegere și inima aprinsă de văpaia dragostei dumnezești, Sfântă Mare Muceniță Marina, vorbeai mereu de mirele tău Hristos și de veșnica împărăție, așteptând cu dorire să-ți jerfești viața și să te unești cu El, pentru care îți cântăm, bucură-te Sfântă Marina, Mare Muceniță lui Hristos! Născută fiind din părinți de bun neam, dar necredincioși de copil, ai rămas orfană de mamă, iar tatăl tău, edesie, slujitorii dolesc te-a dat spre îngrijire la o femeie în, ca în afara cetății, de la care ai învățat și te-ai întărit în credința în Hristos. Pentru aceasta, îți zicem așa, bucură-te floarea aleasă între spinii dolești, bucură-te că ai dorit Domnului să-i slujești, bucură-te că la 12 ani în Hristos ai crezut. Bucură-te că dulceața învățăturii creștine bine ai cunoscut. Bucură-te că pe mirele Hristos l-ai dorvit fierbinte. Bucură-te că ai început să urmezi ale lui cuvinte. Bucură-te că nimic dintre cele pământești nu mai cugetai. Bucură-te că numai de numele lui Hristos grăiai. Bucură-te că ai dorit viață și veșnică fericire. Bucură-te că ai urât de lumii și ai rătăcire. Bucură-te că ai crezut în cel ce a făcut cerul și pământul. Bucură-te că aceasta ai mărturisit cu cuvântul, bucără te Sfântă Marina, Mare Mucenița lui Hristos! Tatăl tău, Edesi, auzând că ai primit credința cea sfântă a creștinilor, a început să te urască și te sucotea ca pe o străină, dar tu, pânând ți nădejdea în Dumnezeu, rugai pe Tatăl Ceresc să te ajute și să te întărească pentru a-L putea mărturisi strigându-i Aleluia. Când ai fost de 15 ani mergând la câmp, ai să vezi oile tatălui tău, iar parhul cetății mai marele și crudul Olimvrie. A trecut pe acolo și văzându-se, s-a rănit la suflet de frumusețea ta, întrepându te cine ești. Iar tu, plină de curaj, ai răspuns că ești creștină și mireasa lui Hristos, pentru care zicem așa, bucură-te că pe eparh în cale l-ai întâlnit, bucură-te că pe Dumnezeu l-ai mărturisit, bucură-te că eparhul s-a rănit de frumusețea ta, bucură-te ca să-ți afle numele dorea, bucură-te că Marina... Ei spus că te numești, bucură-te că pe Domnul Hristos ei spus că-L iubești, bucură-te că închinării la idol nu te-ai învoit, bucură-te că sufletul cu rugăciunea ți-a împodobit, bucură-te că eparhul a auzit s-a tulburat, bucură-te că în cetate cu grele chinuri te-a fricoșat. bucură-te că de munci și de cazne te bucurai, bucură-te că pe tiran cu înțelepte cuvinte îl înfruntai, bucură-te Sfântă Marina Mare Mucenița lui Hristos. Eparhul cetății, scoțându-te la judecată, privea cu plăcere la frumusețea ta și cu glasă măgitor te îndemna să-ți zeilor spre a-ți cruța tinerețea. Dar tu, fericită Marina, aveai mintea lui Dumnezeu cel adevărat și cu mare glas ai strigat. Unul este Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, dătătorul de viață, căruia să-i cânt Aleluia. Auzind această mărturisire a ta, Sfântă Marina, o te ademenea prin cuvinte înșelătoare să-i fii soție, făgăduind ți din toate dulcețile lumii, dar tu cu bărbăție l-ai defăimat, iar pe Hristos mirele tău l-ai lăudat, chemându-l în ajutor, pentru care tăria ta te lăudăm așa. Bucură-te că silnicia tiranului cu tărie ai biruit, bucură-te fecioară că la necurații idol n-ai jerfit, bucură că sufletul curat l-ai păstrat pentru cerescul tău mire. Bucură-te că pentru aceasta trupul l-ai dat spre chinuire. Bucură-te că a te cu Hristos ai dorit. Bucură-te că Sfânta Trăime o ai mărturisit. Bucură-te, Mireasa lui Hristos, cea în credință tare. Bucură-te, Sfântă Marina, cea gravnică ajutătoare. Bucură-te că respingându-l, păgânul te privea cu nespusă cruzime. Bucură-te că spre chinuire să fii dată a poruncit cu mare asprime. Bucură-te de făimătoare a măgirilor lumești, bucură-te iubitoarea frumuseților cerești, bucură-te Sfântă Marina, mare mucenița lui Hristos. Fiind plin de mânie și ură, tiranul a părăsit, a măgit ai dragoste și fără milă a poruncit să fii dezbrăcată de hainele tale și bătută cu vergi. Dar tu, întărită în credința lui Hristos, cu răbdare, în rugăciune cântai aleluia. Răbdând chinurile grele, pământul se înroșea de sângele tău. Poporul uimit și plin de jale privea cum piere frumusețea ta, dar crudul olivrie ți-a înmulțit suferința, pironindu-te pe lemn și cu cânci sfâșindu ți trupul, iar tu cu mare bărbăție răbdai, pentru care noi îți strigăm așa. Bucură-te că neclintit ai rămas în chinuire. Bucură-te că lui Dumnezeu îi aduceai mulțumire. Bucură-te că loviturile vergilor le răbdai. Bucură-te că pentru Domnul Hristos pătimeai. Bucură-te că puterea dumnezească te-a acoperit. Bucură-te că prin suferință multă te-ai sfințit. Bucură-te că pământul de sângele tău s-a înroșit. Bucură-te că prin aceasta pe satana l-ai zdrobit. Bucură-te că toate cu tăria diamantului le-ai răbdat. Bucură-te că prin calde rugăciuni sufletul ți-a iluminat. Bucură-te că pentru răbdarea ta cea multă Hristos te-a încurunat. Bucură-te, Sfântă Marina Mare, mucenița lui Hristos. Ridicându-ți privirea la cer, te gândeai la pătimirile de pe crucea mirelui tău și cu dragoste și credință te rugai lui. Vrășmașii m-au înconjurat, Doamne, caută spre mine roaba ta și mă că din toată inima să-ți cânt aleluia. Întărit de fiind în credință în Dumnezeu, nimic nu a putut să te despartă de dragostea mirelui tău Hristos, nici sfaturile poporului, nici vicleniile amăgiri, nici sălbăticia tiranilor sau asprele amenințări ca să slujești idolilor, pentru care cu tăria ta noi minunându-ne îți cântăm așa. Bucură-te că de cerescul mire nu te-ai despărțit, bucură-te că în cruda chinuire mai mult l-ai iubit, bucură că n-ai voit să slujești idolilor spurcați. Bucură-te că nu te-ai supus păgânilor prestemați Bucură-te că ai suferit tăieturile uneltelor de fier. Bucură-te că gândind de la Hristos priveai liniștită la cer. Bucură-te că uneltirile păgânilor le-ai cu tărie. bucură că toate le-ai suferit cu bărbăție. Bucură-te că trupul tău s-a chinuit pe pământ. Bucură-te că sufletul strălucit a mers la Domnul cel Sfânt. bucură de cerească împărăție răvnitoare, bucură-te, muceniță în necazuri ajutătoare, bucură-te, Sfântă Marina, mare Mucenița a lui Hristos. Văzând tiranul eparh, că nimic nu te poate înspăimânta, a poruncit să fie aruncată în temnița celor osândiți la moarte. Dar tu, Sfântă Muceniță Marina, deși aveai oasele goale în urma chinurilor, înălțai rugăciuni fierbinți lui Dumnezeu ca să te întărească asupra vrășmașilor, cântându-i Aleluia stând singură în temnița întunecoasă, diavolul venind la tine în chip de câine, cu mare îndrăsnire te nfricoșa dar tu cu multă bărbăție, cu ciocanul pe care l-ai găsit în cap, l-ai lovit, până ce vedenia ce rea a pierit și rugându-te lui Dumnezeu l-ai biruit pentru care te lăudăm așa. Bucură-te, muceniță Marina, că multe răni ai răbdat, bucură-te că păgânii în temniță te-au aruncat. Bucură-te că satana acolo te-a ispitit, bucură-te că fără teamă capul cu un ciocan e zdrobit, bucură-te că atunci mare cu tremur s-a făcut, bucură-te că rugându-te satana a dispărut, bucură-te că lumina cerească s-a arătat, bucură-te că acoperișul temniții s-a ridicat, bucură-te că sfânta cruce strălucea în văzduh, bucură-te că mirele tău te-a întărit prin sfântul duh, bucură-te sfântă marină, ajutătoarea celor necăjiți, bucură-te muceniță, întărirea celor ispitiți. Bucură-te, Sfântă Marina, Mare Mucenița lui Hristos! Deasupra Sfintei Cruci, cea plină de lumină, zbura o porumbiță albă, care cu glas blând zicea, Bucură-te, Marina, Mucenița lui Hristos, că ai birit pe satana, vrășmașul cel rău și curând, Vei veni în cămara mirelui tău, iar tu, bucurându-te de cele văzute și auzite, cântai Domnului Aleluia. Duhul tău la această vedenie s-a înveselit, iar trupul, ca prin bucurie de răni, s-a tămăduit dobândind frumusețea cea din tâi și plină de bucurie. Îi mulțumeai lui Dumnezeu pentru care noi îți cântăm așa. Bucură-te, muceniță mult răbdătoare, bucură-te către Domnul rugătoare, bucură-te că El în temniță te-a cercetat, bucură-te că rănile cele grele ți-a vindecat, bucură-te că Duhul Sfânt ca o porumbiță a venit, bucură-te că pentru suferința Domnului le-ai mulțumit. Bucură-te, muceniță, în credință și în nădejde întărită, bucură-te, curată, de Domnul Hristos păzită, bucură-te în ispitele noastre ajutătoare, bucură-te Sfântă Marina a Satanii zdrobitoare, bucură-te că de mirele Hristos ai fost iubită, bucură-te că de Duhul Sfânt ai fost ocrotită, bucură-te Sfântă Marina Mare Mucenița lui Hristos. A doua zi fiind din nou scoasă la judecată spre mirarea tuturor, erai de plin sănătoasă și vindecată de rănile trupului, dar ei, rătăciți fiind, credeau că zeii te-au ajutat. De aceea tu ai înfruntat și cu tărie ai mărturisit puterea lui Hristos cea vindecătoare, cântând cu veselie aleluia. O limvrie, văzând statornicia, curajul și credința ta în Dumnezeu, a poruncit să-ți spatele și coastele cu făclia aprinse, dar tu mai cu putere te rugai și în tăcere răbdai chinurile grele, pentru care cu bărbăție te lăudăm așa. Bucure-te, Sfântă Marina, cea vindecată de Domnul. Bucură-te că în suferință ajungi, ajuți pe tot omul. Bucură-te că văzându-te poporul, mult s-a minunat. Bucură-te că și noi mijlocitoare în cer am câștigat. Bucură-te că în chinuri gândul tău era numai la cel de sus. Bucură-te, muceniță, că pe tiran l-ai răpus. Bucură-te că trupul cu flăcriți a fost ars. Bucură-te că mireasa lui Hristos ai rămas. Bucură-te că pe Dumnezeu l-ai slăvit în suferință. Bucură-te că toate chinurile te-au întărit în credință. Bucură-te că prin răbdare și că ai câștigat cu Bucură-te că în ceruri te veselești într-una. Bucură-te, Sfântă Marina, Mare Mucenița lui Hristos. După ce te-a izbăvit Domnul, de la astfel de mucenicie ai strigat, Doamne, mai ai să merg prin foc pentru tine, ajută-mă să trec și prin apa Sfântului Botez. Acestea, auzând tiranul, te-a aruncat într-un butoi cu apă, iar tu, afundându-te în rugăciuni cântai lui Dumnezeu, aleluia. Aruncată fiind de slujitorii idolești în apă, te rugai Domnului Hristos ca această afundare să-ți fie Sfântul Botez pentru a doua naștere în viața veșnică. Și o minune, cu tremur mare s-a făcut, legăturile s-au desfăcut, slujitorii îngroziți au fugit, iar tu te-ai mântuit, pentru care îți cântăm așa. Bucură-te, muciniță, că în chinuri grele ai fost de folos. Bucură-te că aruncată în apă boteza ai cerului Hristos. Bucurete că păgânii au vrut să te înnece. Bucură-te că voința și credința n-au putut să ți le plece. bucură că în suferință Domnul te-a cercetat. Bucură-te că frumoasă vedenie cerească ți-a arătat. bucură că răbdarea ți-a fost răsplătită. bucură că de toți ești preamărită. Bucură-te! pe ceară sfântă mărirea celor ce se nevoiesc. Bucură-te, gramnica ajutătoare celor ce se mântuiesc. Bucură-te că pentru cei ce-ți poartă numele ești o crotitoare. Bucură-te că pentru cei din necazuri ești izbăvitoare. Bucură-te, Sfântă Marina, Mare Mucenița lui Hristos. Cei care erau de față când în apă ai fost aruncată, au văzut din cer o lumină pogorându-se și cu o porumbiță albă, având în cioc o corăniță de aur pe care o atingea de creștetul tău, iar tu bucurându-te-i cântai lui Dumnezeu, aleluia. Vedenie cerească de mulți a fost văzută, cum din cer stâlp de foc venea până la tine, având crucea raze luminoase și porumbița cu glas lin s-a zicând, Pace ție, Marina, mireasa lui Hristos, care vei primi cu luna muceniciei și te vei odihni în ceruri, pentru care noi te lăudăm așa. Bucură-te că prin vedenia ai fost întărită, bucură-te că de Hristos ai fost răsplătită, bucură-te că în ceruri acum locuiești, bucură-te că acolo cu mucenițele te veselești, bucură-te că din apă via ai ieșit botezată, bucură-te că în cer și pe pământ ești lăudată, bucură-te că din ceruri ne trimiți putere, bucură-te că satana când te pomenim pe loc piere, bucură-te muceniță a fecioarelor tărie, bucură-te sprijinitoarea celor ce se roagă ție, Bucură-te că prin tine creștinii s-au întărit, bucură-te că pe Hristos mirele tău mult l-a iubit, bucură-te, Sfântă Marina, mare mucenița lui Hristos. Poporul venit la priveliște s-a cutremurat de putere dumnezească, cum din munci ai fost scăpată, iar marele tiran Olimvrie, temându-se de întoarcerea lor spre Dumnezeu, cel adevărat a poruncit să fie uciși toți cei ce îl mărturisesc pe Hristos și cântă lui Aleluia după suferirea chinurilor întărită fiind în credința creștină, te-au scos afară din cetate și a poruncit tiranul să fie ucisă cu sabia. Atunci toți s-au înspăimântat, pământul s-a cutremurat, călăului din mână sabia i-a căzut, iar tu, plină de curaj, așteptai împlinirea poruncii de a-ți jerfi viața, pentru care îți cântăm așa. Bucură-te, Sfântă Marina, că de sabia ai fost tăiată, bucură-te că de Hristos la cer ai fost luată. Bucură-te că la moartea ta pământul s-a cutremurat. Bucură-te că pe satana l-ai rușinat. Bucură-te că prin răbdarea ta cea multă capul ei zdrobit. Bucură-te că pe Hristos mult ai pătimit. bucură că vrășmași, de vrășmași risipitoare. Bucură-te de cerești daruri împărățiritoare. Bucură-te că acum cu îngerii în ceruri petreci, bucură-te că te veselești cu mirele ceresc pe veci, bucură-te a noastră ocrotitoare în nevoi, bucură-te rugătoare de Dumnezeu pentru noi, bucură-te Sfântă Marina, Mare Mucenița lui Hristos. Sfântă Muceniță Marina, prin munci grele și chinuri mari, frumoasă ca aurul cel curățit de șapte ori în foc, ai trecut hotarul cel îngust al vieții tale, ajungând la mirele cel fără de moarte, de la care ai primit cununa biruinței, bucurându-te în cămara cea cerească, împreună cu fecioarele cele înțelepte, cântându-i lui Aleluia. Paharul cel amar al patimilor l-ai băut, Sfântă Marina, săvârșindu-ți viața prin mucenicie, pentru care sufletul tău a intrat în dulceața raiului, iar trupul tău, cel mucenicesc, împrăștie în jurul mirosul cel minunat Veselind pe toți creștinii și acum trimite nouă celor ce prăznuim pomenirea ta Daruri și ajutor din ceruri ca să-ți cântăm cu dragoste așa Bucură-te, Mucenița Marina a Raiului Moștenitoare Bucură-te că în veci ești luminată de cerescul soare Bucură-te prea frumoasă mireasa lui Hristos Bucură-te că bisericile le dai mult folos Bucură-te, Turtureaua dulce glăsuitoare Bucură-te al Sfintei Trei Mărturisitoare Bucură-te și te roagă pentru noi cei oropsiți, bucură-te și ne ajută pe noi cei ispitiți. Bucură-te, muceniță răbdătoare pentru credință, bucură-te că ești stâlp și pilda celor din suferință, bucură-te că icoana ta sfântă o sărutăm, bucură-te că prăznirea ta cu bucurie o lăudăm, bucură-te, Sfântă Maria, Mare Mucenița lui Hristos. O Sfântă Mare Mucenița lui Hristos Marina! cea care pentru Hristos viața s-a ijerfit și adevărata credință e mărturisită. În ceruri acum te veselești, lauda aduncând Sfântei Trăim împreună cu cetele mucenicilor, roagă pentru noi, mirelui tău, să ne întărească în credință de ispite, să ne păzească de vrășmași, să ne mântuiască de foc, de apă și de necazuri să scăpăm, ca pe Dumnezeu prin tine să-L lăudăm cântându-i Aleluia. O Sfântă Mare Mucenița lui Hristos Marina! cea care pentru Hristos viața ți-ai jerfit. Cu adevărată credință ai mărturisit în ceruri, acum te veselești, laudă, aducând Sfintei Tremii împreună cu cetele mucenicilor. Roagă-te pentru noi, mirelui tău, să ne întărească în credință, de ispite să ne păzească, de vrășmași să ne mântuiască, de foc și de apă și de necazuri să scăpăm, ca pe Dumnezeu prin tine să-L lăudăm, cântându-i Aleluia. O Sfântă Mare Muceniță! a lui Hristos Marina, ceea ce, care pentru Hristos viața ți-ai jerfit și adevărată credință ai mărturisit, în ceruri acum te veselești, laudă aducând Sfintei Treimi împreună cu cetele mucenicilor, roagă pentru noi mirelui tău, să ne întărească în credință, de ispite să ne păzească, de vrășmași să ne mântuiască, de foc, de apă și de necazuri să scăpăm, ca pe Dumnezeu prin tine să-i lăudăm cântând Aleluia născută fiind din părinți de bun neam, dar necredincioși, de copil ai rămas orfană de mamă, iar tatăl tău, Edesie, slujitor idolesc, te-a dat spre îngrijire la o femeie în afară cetății, de la care ai învățat și te-ai întărit în credința lui Dumnezeu. Pentru aceasta, zicem așa, bucură-te, floarea aleasă din spinii dolești, bucură-te că ai dorit Domnului să-L slujești, Bucură-te că la 12 ani în Hristos ai crezut, ai crezut. bucură-te că dulceața învățăturii creștine bine ai cunoscut, bucură-te că pe mirele Hristos l-ai dorit fierbinte, bucură-te că ai început să urmezi ale lui cuvinte, bucură-te că nimic din cele pământești nu mai cugetai, bucură-te că numai de numele lui Hristos grăiai, bucură-te că ai dorit viața și veșnica fericire, bucură-te că ai urât de lumii și ai rătăcire, bucură-te că ai crezut în cel ce a făcut cerul și pământul. Bucură-te că acesta ai mărturisit cu cuvântul. Bucură-te, Sfântă Marină, Mare Mucenița lui Hristos! Frumoase floare crescută între spinii dolești și împodobită cu frumuseți sufletește, având minte și bună înțelegere și inima aprinsă de făpaia dragostei Dumnezeiești, Sfântă Mare Muceniță Marina, vorbeai mereu de mirele tău Hristos și de veșnică împărăție, așteptând cu dorire să-ți jerfești viața și să te unești cu El prin care îți cântăm bucurete, te Sfântă Marină, Mare Mucenița lui Hristos, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.